O călătorie în tradițiile românești, Sfântul Ignatie și moștenirea noastră spirituală. În data de 20 decembrie a fiecărui an din calendarul ortodox românesc este însemnată ca mare sărbătoare Ziua de Ignat, căreia îi mai spune Ignatul Porcilor sau Inătoarea. Această zi pornește conform tradițiilor populare suita sărbătorilor de iarnă și se termină pe data de 7 ianuarie, când este sărbătoarea Sfântului Ioan Botezătorul. Conform calendarului creștin ortodox, pe data de 20 decembrie este sărbătorit Sfântul Mucenic Ignatie Teoforu, care a fost un urmaș al apostolilor, ucenicul Sfântului Evanghelist Ioan, patriarh al Bisericii Antiohiei și a fost martir al bisericii, fiind unul dintre cei mai de seamă părinți apostolici. Se presupune că el a fost pruncul luat în brațe de Iisus Hristos și dat ca exemplu de smerenie ucenicilor săi. Ignatie a fost episcop de Antiohia, fiind al treilea la succesiunea scaunului episcopal. Conform scrierilor lui Eusebiu, Origen și Ieronim, pe primul loc a fost Sfântul Apostol Petru și pe al doilea Evodiu. Pentru faptul că Sfântul Ignatie nu a vrut să se lepede de credința în Isus, el a fost condamnat la moarte în jurul anului 110 pe timpul domniei împăratului Traian. Acesta a fost aruncat în arena cu lei, unde după ce a fost sfâșiat de aceștia, au rămas intacte doar oasele mai mari. Acestea au fost adunate de creștinii credincioși și duse în Antiohia și depuse în biserica Dafne, din afara orașului. Mai târziu împăratul Teodosie al II-lea a poruncit să fie aduse și depuse într-un vechi templu dedicat zeiței Fortuna și pe care l-a transformat în biserică și a numit-o Hramul Sfântului Ignatie. Părți din moaștele Sfântului Ignatie se găsesc la ora actuală în Catedrala Episcopală a Galațiului, în București la Schitul Dârvar și la Mănăstirea Tismana. Data de 20 decembrie, conform tradiției românești, este ziua în care se taie porcul din ogradă pentru pregătirea preparatelor pentru masa de Crăciun și Anul Nou, fiind o tradiție strămoșească. Unii istoriografi afirmă că datina tăierii porcului din ziua de Ignat își are originile din tradițiile antice romane, care aduceau un sacrificiu de Saturnalii între 17 și 30 decembrie, dedicat zeului Saturn al semănăturilor. În tradiția dacilor, porcul era sacrificat pentru a hrăni soarele, care era slăbit de întuneric, în ziua solstițiului de iarnă, care este cea mai scurtă din an. Prin sacrificarea porcilor, ei ajutau soarele, care învingea întunericul și ziua se mărea, astfel ziua de Ignat era o sărbătoare dedicată luminii și vieții. Ritualul tăierii porcului trebuia să fie făcut după anumite reguli stricte. Astfel, sacrificiul era făcut numai după ivirea zorilor și se încheia la asfințitul soarelui, deoarece lumina solară avea puterea să alunge spiritele malefice, care voiau să strice sensul sacrificiului. Locul unde trebuia sacrificat porcul era tămâiat și stropit cu apă sfințită, pentru îndepărtarea spiritelor. Cuvântul Ignat se trage din cuvântul latin, ignis, care se traduce ca foc. Odată cu sărbătoarea Sfântului Ignatie s-a mai suprapus și o sărbătoare a unui cult precreștin, reprezentat prin Inătoarea, care, conform tradițiilor, este soția lui Ignat. Este descrisă ca o femeie răzbunătoare care opărește mâinile femeilor sau le stoarce de vlagă, dacă vor mai toarce sau prelucra firele obținute natural. Pentru a se apăra de puterile ei malefice și pentru a o ține la distanță de casă, femeile ispitite să muncească trebuiau să iasă, în miezul nopții, în curte și să cânte precum cocoșul, de 3 ori. Se spune că, la auzul cântatului de cocoș, Inătoarea se sperie și fuge. Apoi femeia trebuia să intre în casă și să stingă focul din vatra sobei, pentru ca Inătoarea să nu fie atrasă de lumină și să nu cumva să revină. Se crede că în ziua de Ignat că este bine ca oamenii să poarte sau să aibă asupra lor inele, cercei, monede sau orice alt obiect metalic, pentru că au unele puteri să îi păzească de spiritele rele. În unele localități din Banat, pentru ca Inătoarea să fie ținută la distanță de casă, trebuie ca după ce se sacrifică porcul să se înconjoare casa cu o cârpă aprinsă care să fumege. Ziua Sfântului Ignat mai este numită și Crăciunul țiganilor, pentru că ei erau cei care tăiau porcii. În această zi are loc tăierea porcilor de culoare neagră, de la care se adună sânge și se scoate și colectează fierea pentru a fi folosită la vindecarea bolilor și a frigurilor. După tradițiile și datinile noastre din unele zone, se mai spune că sacrificarea unui porc de culoare neagră, carnea acestuia, după tăiere, are puteri de vindecare miraculoase în cazul de boală diabolică, numită spurcatul. Din medicina tradițională se afirmă că dacă sângele porcului negru este amestecat cu făină, rezultă un leac miraculos pentru tratarea bolilor grave, cu care dacă se afumă copiii, aceștia sunt vindecați de guturai, de stările de frică și de boli ale copilăriei.
Sărbătorile românești sunt înconjurate de obiceiuri, legende și superstiții, care mai de care inventative. După datini, unica mâncă care se acceptă în această zi este tăierea porcului, celelalte treburi casnice fiind total interzise. Din străbuni se spune că, dacă sacrificarea porcului nu are loc în ziua de Ignat, porcului nu-i mai merge bine și începe să slăbească. Totuși sunt localități din Vâlcea, Bacău, Prahova, în care porcul este tăiat a doua zi de Crăciun sau localități din Dâmbovița, care taie porcii a treia zi de Crăciun, datorită credinței care interzice consumul de carne în postul Crăciunului și în ziua de Nașterea Domnului. În unele zone ale țării se mai respectă tradițiile vechi, ca bărbatul care face sacrificiul și se ocupă de tranșarea porcului, trebuie să fie un om curat sufletește și înainte de a sacrifica porcul, trebuie să meargă la preot și să se spovedească. Prin spovedanie îi sunt iertate atât greșelile, cât și păcatul sacrificării porcului. De fapt și de drept, pregătirile pentru tăierea porcului încep cu o seară mai devreme, când se ascut cuțitele și se pregătesc toate materialele necesare pentru pârlit, pentru pus carnea, slănina și șoriciul. Din bătrân se spune că în noaptea de Ignat, porcii visează cuțitul cu care vor fi tăiați. În unele regiuni este un obicei, ca în ziua de Ignat gospodinele să dea de pomană un castron cu făină și o mână de sare, pentru ca porcii care nu au fost sacrificați să fie feriți de boli și casa să aibă spor bun în anul ce va urma. Ignatul sau tăierea porcilor reprezintă o sărbătoare cu tradiții și datini lăsate și transmise din moși strămoși, înconjurate de superstiții și legende și pe care noi românii o respectăm an de an. Aceste tradiții nu există la alte popoare și de aceea vin străinii la noi în țară de sărbători pentru a asista la această sărbătoare. Fiți mândri de această sărbătoare pentru că suntem invidiați. În alte regiuni, în ajunul zilei de Ignat, este o tradiție ca în fiecare casă să se fiarbă grâu, care în prealabil a fost tămâiat și binecuvântat. Din acest grâu fiert, toți membrii familiei ce locuiesc în casă trebuie să mănânce și ce rămâne se va arunca dimineața ca hrană pentru păsări. Acest lucru se face pentru ca să fie feriți de necazuri și supărări în anul ce urmează. O zi de Ignat începe cu pregătirea de către bărbați a locului unde va fi sacrificat porcul, a locului unde se va pârli și aducerea cuțitului pentru sacrificare. Femeile pregătesc apa pentru spălat porcul și o pun la fiert. Apoi se scoate porcul din coteț și se plimbă puțin pentru a-i pune sângele în mișcare și să fie carnea fragedă. Persoanele miloase sunt rugate să plece și să nu asiste la sacrificiu pentru că porcul moare greu. Apoi urmează ritualul de înjunghiere și cel care a sacrificat porcul trebuie să înfingă cuțitul în pământ în apropierea locului de sacrificiu ca protecție în caz că mai sunt persoane miloase de față, să nu se chinuie porcul să moară. În unele regiuni, femeile adună într-un castron sau o ulcică de 1 litru sânge care se scurge din rana porcului și îl amestecă cu sare ca să nu se coaguleze și îl adaugă în compoziția cărnii de făcut tobă, sângeret sau caltaboș. Apoi porcul se mută din locul de sacrificiu în locul de pârlit, se curăță șoriciul de sânge cu smocuri mici de paie, ca să nu se opărească la pârjolit și se așează pe burtă cu picioarele desfăcute spre lateral și respectiv spre față și spate. Apoi începe procesul de pârlire, care în unele zone se face cu paie, ce se așează de jur împrejurul porcului și pe porc, puțin câte puțin și apoi se dă foc. Întoarcerea paielor precum și adăugatul altor paie se face cu furca de către o persoană sau două. O altă persoană freacă la început cu un băț părul ars, de pe partea de șoric pârlită și apoi cu un cuțit pentru finisare. În alte regiuni se începe pârlirea porcului cu paie și se continuă cu arzătorul cu gaz butan sau se pârlește numai cu arzătorul cu gaz butan. Procesul de pârlire se face treptat, cu grijă să nu se ardă șoricul și să crape. După terminarea procesului de pârlire se udă puțin pe toate părțile porcul și se freacă bine cu sare tot șoricul, apoi se acoperă cu o pătură, preș sau cuvertură și se lasă puțin la aburit să se înmoaie șoricul. În perioada aceasta oamenii care participă la tăiere sunt poftiți să mănânce ceva și să cinstească un pahar de țuică fiartă. Conform tradiției, după ce porcul este acoperit, se urcă copiii pe el, se fac poze care mai de care haioase și se fac glume, pentru a fi carnea fragedă și să fie mâncat cu poftă. În unele regiuni, copiii care sunt prezenți la tăiere sunt urcați pe spinarea porcului și li se face semnul crucii pe frunte cu sânge scurs de la porcul sacrificat pentru ca copiii să fie feriți anul ce vine de deoc și să fie cu bujori în obrăjori. În alte regiuni se spune că dacă de Ignat oamenii nu văd sânge de la un porc sacrificat, nu sunt feriți de boli în anul ce vine.
După ce a fost lăsat o mică pauză să se înmoaie, se descoperă porcul, se spală cu apă caldă bine să se înmoaie arsura de pe el și doi bărbați cu cuțite mici și bine ascuțite încep să radă șoricul de arsură și alt bărbat toarnă câte puțină apă caldă continuu. După ce a fost curățat bine, se întoarce porcul la loc pe burtă și se face de către cel care l-a sacrificat o tăietură în formă de cruce pe cap și spune: să-l mâncăm sănătoși, la care restul oamenilor zic: să dea Dumnezeu. Apoi la o lățime de palmă de la baza urechilor spre spate se taie capul. În unele regiuni se lasă agățat afară la aer, undeva la înălțime să se scurgă de sânge, în alte regiuni se bagă pe ușa casei cu râtul înainte, pentru a merge bine casei anul ce urmează. Apoi se taie și extrag părțile laterale de grăsime cu tot cu șorici, numite și blănii, tăind ușor grăsimea cu un cuțit și urmărind să se separe de carne. Apoi se scot muși, chimari din stânga și dreapta șirei spinării. După se întoarce porcul pe spate și se taie prima dată părțile inferioare de la picioare, adida și, apoi se taie pulpa mică și după pulpa mare, butul. Se trece la desfacerea porcului pe burtă, se taie ușor pielța de pe burtă și se strânge o sânza separat pentru a fi topită și folosită la prăjituri. Se trece la scoaterea mațelor dinspre capul pieptului spre coadă, trăgându-le ușor și cu un cuțitaș se taie pielța care le ține. Se acordă o atenție deosebită a stratului de piele cu cei doi mușchiuleți care acoperă ficatul, pentru că aceștia se duc la analiza medicală. Se scot aceștia și se trimit prin cineva la analiză să se vadă dacă porcul se poate mânca fără griji. Se continuă extragerea mațelor într-un laian mare, având grijă ca la final, spre coadă, să se scoată ușor finalul intestinului gros și subțire cu tot cu organul sexual și excretor. Apoi se scot muși, chimici care se află pe partea interioară a șirei spinării și la final se scot coastele prin tăiere cu toporișca de lângă șira spinării și astfel separându-se fiecare. Cu acestea fiind spuse, treaba bărbaților s-a terminat și mai departe este treaba femeilor, care curăță mațele, le spală, tranșează carnea pe sortiment pentru pregătirea preparatelor. După sortarea cărnii se pregătește carnea, care se taie din fiecare parte a porcului câte puțin și se pune în ceaun la prăjit pentru ca să se facă pomana porcului pentru toți cei care au participat la tăierea porcului. Carnea se servește cu mămăligă și cu garnitură de murături, iar pentru poftă de mâncare se servește țuică fiartă și pentru stingerea setei vin roșu. În unele regiuni, mâncarea pentru pomana porcului se împarte la oamenii săraci, dar înainte de împărțire, o parte din bucatele gătite se duc la biserică spre a fi sfințite. În medicina populară, anumite părți din carnea porcului sunt bune ca leacuri pentru tratarea unor boli ale oamenilor și animalelor. Untura de la un porc negru e bună pentru infecțiile de pe ugerul animalelor. O cantitate de untură de la un porc de culoare neagră se duce la biserică în ziua de bobotează pentru a fi sfințită și apoi se folosește ca leac pentru persoanele cu dureri de picioare sau junguri. Dacă se amestecă sânge de porc cu mei și se lasă la uscat, este bun pentru a descânta prin afumare copiii care se sperie sau care suferă de guturai. Se descântă prin afumare cu păr de porc copiii care sunt de ochiați. Ficatul de porc este bun pentru vindecarea anemiei și a lipsei de poftă de mâncare. În funcție de regiune și localități mai sunt obicei ca în această zi, ca din fiecare porc tăiat să se dăruiască o bucată de carne la o persoană în cinstea lui Ignat. În ziua de Ignat se fac turte, numite și scutecele Domnului, apoi se lasă la uscat până pe data de 23 decembrie, apoi se înmoaie în sirop de zahăr și se presară cu nuci și se mănâncă în ajunul Crăciunului. Se spune că Sfântul Ignatie vindecă porcii de boală rea și tot el este cel care vine să le vestească moartea și să le ia sufletele. În ziua de Ignat e bine să vezi sânge, ca să fii ferit de boli, iar cine nu are porc trebuie să taie măcar o găină. Copiii se mânjesc pe frunte în formă de cruce, cu sânge de porc ca să fie îmbujorați și sănătoși tot anul următor. Femeile nu torc, nu cos, nu taie cu foarfeca pentru ca porcii să nu râme în bătătură în anul ce urmează. Cine nu-și taie porcul în această zi, îl mănâncă lupul în cocină. Hainele cusute în această zi vor da junguri celui care le poartă. Datinile și tradițiile românești sunt puternic înrădăcinate, fiind transmise din tată în fiu de sute de ani și nu vor putea să le schimbe nici măcar în visul lor, cei din conducerea Uniunii Europene, așa cum nu a putut nici biserica, în ciuda faptului că ziua de Sfântul Ignatie cade în fiecare an în postul de Crăciun și a impus reguli stricte specifice postului. Indiferent de regiune, sacrificarea și tăierea porcului au același simbol și ofrandă, care se aduc pentru anul care urmează, ca să fie feriți de boli, să le meargă bine, să alunge spiritele rele și să le ocrotească gospodăria și oamenii care locuiesc în ea.
A fost o adevărată plăcere să împart acest moment cu tine și îți mulțumesc că l-ai vizionat pe tot. Ție, ascultătorule drag, îți doresc să fii curajos și să faci tot ceea ce stă în puterea, ca să-ți îndeplinești dorințele și aspirațiile. O zi minunată să ai! La revedere!